Îmi amintesc diminețile reci, când soarele abia îndrăznea să atingă acoperișurile caselor. Tata era deja treaz. Pentru el, ziua începea înaintea luminii. M-a învățat că munca nu așteaptă, că pământul nu are răbdare și că viața îi răsplătește doar pe cei care se ridică înaintea zorilor. În liniștea aceea crudă, fără îmbrățișări și fără vorbe calde, am învățat ce înseamnă disciplina. Mergeam în urma lui, încercând să-i potrivesc pasul. Nu îmi lua mâna. Nu era genul de tată care să arate afecțiune prin gesturi mici. Dar prezența lui era constantă, solidă, ca o stâncă. M-a învățat că responsabilitatea vine înaintea confortului și că un om trebuie să fie puternic. În tăcerea dintre noi, învățam lecții pe care nu le rostea niciodată. Îi priveam mâinile aspre, crăpate de muncă. Erau dovada sacrificiilor lui. În ele nu era tandrețe, dar era dedicare. M-a învățat să folosesc uneltele, să repar, să construiesc, să nu mă plâng. Fii tare, spunea. Și am învățat să mă ascund lacrimile, să-mi înghit frica, să transform oboseala în ambiție. Seara, când alți copii erau luați în brațe, eu priveam ploaia pe geam. Tata era obosit. Tăcut. Iubirea lui era ascunsă în grija pentru facturi plătite și mâncare pe masă. Dar eu nu știam să citesc acea formă de iubire. Îmi lipsea căldura unui cuvânt spus la momentul potrivit. Am crescut repede. Am învățat să muncesc fără să cer ajutor. Să duc greul fără să arăt că doare. În relații, eram distant. Știam să ofer siguranță, dar nu știam să ofer căldură. Construiam ziduri solide, nu punți fragile. Tata m-a învățat să rezist, dar nu m-a învățat să mă deschid. Când cineva îmi cerea afecțiune, eu ofeream soluții. Când cineva voia îmbrățișări, eu ofeream stabilitate. Credeam că iubirea se demonstrează prin efort, prin sacrificiu, prin rezultate. Nu înțelegeam de ce nu este suficient. Pentru că nimeni nu m-a învățat alfabetul emoțiilor. Acum îl privesc altfel. Îmbătrânit, tăcut, cu aceleași mâini aspre. Înțeleg că nici el nu fusese învățat să iubească altfel. Și-a arătat dragostea prin muncă, prin sacrificiu, prin grija de a nu ne lipsi nimic. A oferit tot ce știa. Poate că iubirea nu vine întotdeauna în cuvinte dulci. Poate că uneori vine în tăcere și în sacrificiu. Dar eu aleg să învăț mai mult. Aleg să păstrez disciplina și puterea pe care mi le-a dat și să adaug ceea ce a lipsit. Tandrețea, vulnerabilitatea, curajul de a spune te iubesc. Moștenirea lui trăiește în mine. În etica mea, în forța mea, în determinarea mea. Dar iubirea o învăț acum, pas cu pas. Și poate, într-o zi, voi ști să o ofer mai departe, nu doar prin muncă, ci prin inimă.